Cum te simți ca și voluntar, tinere? Cum te cheamă pe tine? Bogdan. Bogdan, cum te cheamă? Cum te simți ca să fii voluntar? Adică faci o lucrare în care tu nu ești plătit. Cum te simți? Păi, atâta timp cât ajutăm oamenii, este ceva foarte ok. Nu contează că nu primim bani, că nu trebuie să facem numai pentru bani. Corect, așa este, într-adevăr, nu facem doar pentru bani. Ai o satisfacție sufletească și mai ales când vezi că produsele astea se duc către oameni care chiar au nevoie. Și uite, chiar o să vă trimitem niște poze și poate o să fiți și cu noi când o să oferim aceste produse unor oameni cu probleme, atât financiare cât și fizice, din punct de vedere de sănătate. Și o să vezi ce satisfacție ai atunci când oferi unui om și îl se bucură că primește lucrurile astea. Asta e cea mai mare satisfacție. Cea mai mare satisfacție. Mulțumim frumos. Dragoș ai zis, da? Bogdan, îmi cer scuze, Bogdan. Bogdan este unul dintre voluntarii noștri. Domnul să-l binecuvânteze. Vă așteptăm și pe dumneavoastră.